Să și bun venit la un nou videoclip și o să ne jucăm GTA 5. Am două moduri de ales, mi-au fost 2000, dar că el nu l-a plăcut. O să jucăm ori cu Trevor, ori cu Michael, sau ori o să ne întâlnim. Camera nu o am pe fixe. Iar să-mi dați like și scrieți niște comentarii. Iar mi-aș dori să scrieți în comentariu despre niște aplicații care să facă videoclipuri live. Doar că nu pe YouTube, pentru că la mine nu se găsește pe YouTube. Live, direct, aplicații. Doar că să nu se scrie parolă, să nu scrii parolă sau e-mail sau din astea. Pentru că astăzi mi-am descărcat o aplicație din aia și mi-am inventat eu o parolă și e-mail. Se pare că ne ieși Michael. V-am mai arătat mașina asta atunci când am făcut ultimul videoclip cu GTA cu prietenul meu. După ce ne-am oprit videoclipul sau ori nu le-am oprit, nu mai știu. La un moment dat mașina asta mi-a luat foc. Doar că noroc mi-a revenit. Că nu mai am gloanțe. Vreau să merg undeva unde nu am fost niciodată. Locul ăsta e pustiu. What? Ce pot să mai ieși asta? Din gorilă crește tot mai mult până se transformă, nu? Unde-i metroul? Nu-mi place locul ăsta. Nici nu-i nimeni. Ce?
Vorbea cineva. He! Ia-mă și pe mine! Bă! Pe mine! Am intrat în metrou! Toate becurile aprinse și la bucătărie. Nici nu știam că se poate merge cu metrou. Sănătate! Noroc! Ce fain este! Nu, vorbeam eu că fac video. Hai că cârma merge! Nu se oprește! Ăsta nu se mai oprește până nu ajunge în stație. Cred că aici e oprire. Stai. Dar ce am făcut? Prima oară când am venit în metrou. Nu se poate. Poți fugi, dar că nu te poți ascunde.